Partea a doua, la o oră târzie, a mai intrat încă o captură foarte frumoasă. Ușor, Mădălina, nu se trage peștele cu bățul pe fir. Noroc cu domnul Constantin, a reușit de l-a adus la mal. Este foarte mare și pescara zice că mâncă mama pe el. Frumos, foarte frumos. 4. Lasă așa cu catul jos. Așa, Costeluș. Și ce ai face acum, Costele? Am prins 3 eu. Îl Este mare, mare. E mare, frumos. Cred că are peste 1 kilogram. Ostica. Da, el este Costeluș. Costeluș, pescarul. Frumos. Nu mă filma, că vreau să fiu jos. Ce-ai zis? Nu. Asta este balta din Spania. Cine cunoaște, Toledo se numește. Frumos. Acolo la fel sunt tăiați, pentru că nu poți să-i ții. E cald să-i ții cu mațele în ei. Costeluș, și ce ai să faci, mă, cu el, mă, Costeluș? Este caraz, bă, e frumos, e? Da. Ca copila ăla, nu? Ăsta e plin de icre, ăsta e o jumătate de kil de icre scos din el. Are icre? Da. Nu i-l arunca, mă. Mamă, o jumătate de kil de icre are în el. Lasă-mă ca să mai iasă, frate. Jode. Bă, și ca peștelui să plimbă pe apă. Bine, Costeluș, bravo.